Eu am om bătrân, dar eu zic că eu tot am românești în mine. Am fost născut aici în Alberta și am trăit aici viața mea. And when the choir started singing Hristos a înviat, and the birds started singing, it was so beautiful. And Dad would say, look, just like in heaven. Povestea primilor români stabiliți în Alberta poate fi povestea oricăror alți imigranți care au ales Canada drept noua casă. Unele povestiri de aici vor fi foarte apropiate de cele ale unora dintre bunicii voștri. Unicitatea poveștii noastre constă în aceea că protagoniștii ei provin dintr-un sat românesc numit Boian și s-au așezat într-un loc pe care l-au botezat tot Boian. Ei și-au adus tradițiile, costumele, religia și chiar semințe din recoltele de acasă. În inimi însă au adus ceea ce le-a rămas până astăzi, imaginea satului iubit, Boian.